Salutare YouTube și bine v-am găsit la un nou episod de Euro Truck Driver. De data asta suntem cu Silviu și Ștefan. Da, n-am mai postat în ultimul timp pe YouTube deoarece am avut ceva probleme cu netul și a trebuit să-l schimb. De data asta avem dublu viteză la uploadare, adică 4G. Încă mi s-a stricat routerul vechi și a trebuit să-l schimb. Stați să văd dacă mai văd pe băieți în lag, ori era de la netul meu, ori... Hai, luați în față. Bă, nu-i mai văd în lag. Nu știu de ce s-a trimite de 2 ori, dar... În fine. Bă, prea puțin nu-i mai văd în lag. Totuși, e bine față de cum era porcăria aia. De se teleportau, de așa cum se teleportează. Deci de la joc. Nu, pe Ștefan nu-l văd în lag. Prea puțin. Dați-mi câte amenzi vreți, am de unde să plătesc. Hai. Cât mă enervează să stai în luat din mapa și de mult. Mă, sfârșit. Wow, what the fuck? Mașalier, doamne. Nu știu dacă știți sau ați aflat, am aflat și eu de la Fabri. A ieșit Bus Simulator 17 pe extrem de bine optimizat. În multiplayer nu avem pic de lag. Deci, what the fuck, e ceva șmecher rău. Cred că am să fac o serie de Bus Simulator 17. E incredibil jocul ăla. Deci stau fără net timp de o săptămână. Numai pe Mega am stat. Mi-a stricat și ceva planuri netul ăsta, dar... Opa! Nu! What the fuck? Da, poate vă întrebați, poate vă puneți întrebarea, ăsta are hack pe joc și nu și-a cel mai tare tir. Nu mi le-au, fiindcă nu-mi place volanul, pur și simplu. Are volanul ăla nașpa. Na. Ăsta e al doilea tir care fuge cel mai tare din joc și are cei mai mulți cai.
Al doilea cel mai tare, pardon. Da, te rog, nu fi de la lungă. Sfârșit. Am fost la școală, la o sală de jocuri și au adus console noi și mă refer la PS4. What the fuck, ce șmechere. M-am jucat GTA 5 pe el. Aveam o filmare pe telefon, am vrut să o bag pe YouTube, dar n-aveam memorie să filmez acest videoclip, așa că am șters-o. Am uitat că am card. Pot să salvez, dar... Da, cel mai nașpa lucru, să-ți sune telefonul în timp ce filmezi. Urăsc chestiile astea. Și nu este o aplicație de aia șmecheră în care când sună telefonul se pune automat pe pauză. Nu, frate, filmează în timpul ăla. Ce? Păi și băieții din ultimul moment să nu fac ceva? Nu și-a... Bă, nu și-a dezactivat limitatorul de viteză. Dezactivează limitatorul. Salut, salut! Așa, cu 3 de L. Păi nu trebuie să ies. Ba da, dar după. Wow, fuck. Peste cap. Ce bine. Paul. Salut! Cred că voi face acest videoclip de 11 minute, nu că mi-e de uploadare, dar mi-e de memorie. Trebuie neapărat să-mi iau un card. Fiindcă am un card și e cam vechi și se virusează automat. Nu știu ce chestie. După ce ești dezactivezi. Fuck!
Nu mai scriu în chat, gata. Nici pe hartă nu m-am uitat, văd dacă sunt corespunzător, pus corespunzător. Acum stau așa, oleu. Andrei, hai. Opa! Du-te, dracu. La 12 minute ne vom opri și noi. Fața aia acolo merita să ne dea de pământ. Tragem și noi pe dreapta. Pe banda de urgență. Oprim și noi motorul. Sper că v-a plăcut acest videoclip. Eu am fost Petre. Dacă nu ați făcut-o, vă rog să vă abonați. Un like este imens apreciat. Din nou, eu am fost Petre și până data viitoare v-am salutat. Pa, pa!